Întoarcem pe platou pentru că astăzi 3 dintre telespectatoarele de Neața au avut șansa să stea cu noi toată emisiunea și să fie cumva răspățate. Sper că v-ați simțit bine. Foarte bine. Foarte Sper că v-au plăcut colegii. Foarte bine m-am simțit. Minunat. Toate sunteți câștigătoare și noi vă mulțumim că vă uitați la Neața. Și așa cum se face simbolic, trebuie să avem și o câștigătoare. Miss Răsfăț astăzi, Răzvan. Le mulțumim prietenilor de la Florăria Iris pentru buchetele superbe de flori pe care ni le-au trimis. Să puncteze momentul ăsta al răsfățului. Nu există răsfăț fără un buchet de flori, așa cum nu există răsfăț fără o ședință sau, cum să spun, o terapie aplicată de prietenii noștri de la Taiko Spa. Au fost partenerii noștri și în această campanie. Le mulțumim. Fiecare dintre fete va avea acasă un halat, uleiuri, lumânări parfumate, dar vor beneficia și de proceduri de la Taiko Spa. Locul 3 parte de o procedură. Vedem exact dacă se vine și cu partenerul din dotare. Locul 2, o zi cazare la Radisson Blu, pe Calea Victoriei, și proceduri la Taiko Spa, situat în hotelul acesta, în Radisson Blu. Și locul 1, Miss Răsfăț 2024, va primi un weekend de vis, așa cum am promis, un hotel de 5 stele, Radisson Blu, dar 2 proceduri la Taiko Spa, ce se găsește chiar la principalul etaj din hotel. Ce plângi, mă? Ce e cu tine? Păi stai, ai început de jos, ce de sus, mă. Păi da! Eu sunt jos. Așa, locul 3 mai puțin decât locul 1, nu știu unde, la ce competiție ai fost. Mulțumim, Simona Dobrescu, tare mult pentru că ai fost alături de noi și ai analizat. Bine, ai avut parte și de un masaj, adică suntem cumva chit. Joe, mare mulțumire și pentru piesa pe care ne-ai cântat-o încă nelansată. Asta înseamnă prietenie adevărată. Vă pup și vă iubesc. Adelina Pestrițu, îți mulțumim tare mult că ai devenit acest Nathan Ticu. Membru permanent. Membru permanent al jurului. Și eu vă mulțumesc. Sper că v-ați pus de acord. Nu cred că au fost nu cred că au fost dubii, da? Cu așa concurenți. Cu așa concurenți mai ușor. Și cu așa premii, că toată lumea ia premii aici. Da, doar că premiul cel mare este un pic mai consistent. Doamnelor, domnilor, juriul a hotărât ca Miss Răsfăț, într-o primă ediție, 2024, un concurs nemaipomenit, cu mii de fete în general, doamne, domnișoare, înscrise. Nicolae. Dar o singură câștigătoare. Până la anul, când vom repeta figura. Așa? Miss Răsfăț este Antonia, împreună cu partenerul. Bravo! Ai fi fost telespectator de Neața, câștigai și tu dacă erai acasă. Antonia a fost cea care a intrat fără zâmbet în platoul nostru, spunând cu un copil de 2 ani e mai greu să afișezi un zâmbet. Nu ăsta a fost motivul pentru care a câștigat, ci pur și simplu pentru că a fost atentă la toate. Și pentru că a fost cu bucălaie. Mulțumesc, Joe! Mersi! Că ai făcut un masaj extraordinar. Vă mulțumim tare mult că ați intrat în jocul nostru. Sunt convins că ați prins ideea și n-a fost o competiție de adevăratele, ci pur și simplu un motiv de a ne simți bine.